Știți care e faza? Iar îmi zice dry ride să vă filmez cu toate. Iar îmi zice dry ride că nu mai avem vreme de ieși cu motorul. Cel puțin o săptămână, cât mi arată în avans. Cel puțin asta mi arată în momentul ăsta. Așa că salutare internet și bine v-a regăsit cu bine Alex pe motor aici la o nouă tură de iarnă, pentru că avem 11 grade afară, dacă vă vine să credeți. 11. Ce căldură! După o săptămână de răcoare avem 11 grade acum. Și a venit Busy Day acum vreo 2 ore în care ne-au zis că vine un val nou de frig, cu ploi, cu zăpezi, cu toată isteria. Așa că cred că m-am scos la o tură astăzi ca să ne plimbăm de Alela. Că nu știu când ne mai apucăm să ne plimbăm. Așa că eu sunt în momentul de față pe motor în drum spre pădurea Făgetului. Și să mergem încolo spre Făget. Dacă nu știți care nu sunteți din Cluj, Clujul are la sud, așa, la sud de oraș și sunt vreo 2 dealuri, nu unul, sunt vreo 2 dealuri. Nu m-am încadrat bine, îmi cer scuze. Nu mi-am dat seama că au fost săgeți. Așa, sunt vreo 2 dealuri și unul dintre ele l-am mai trecut noi în clipurile trecute. E fain, trece prin pădurea Făgetului și o să coborâm pe partea aia după aia. Undeva o să ieșim în zona drumului care duce la Oradea. Și sper, nu mă sper, pentru că totuși acum vine, îmi zice că sunt 11 grade, îmi zice 10 în momentul ăsta, îmi ziceau 11 mai devreme. Sper să fie cât de cât acceptabil și prin pădure. Am un pic de emoții, în primul rând că pe zona asta pe care suntem acum e de obicei destul de nisipos. Că aici își fac tot felul de bogați, tot felul de case și tot felul de investiții și de afaceri și de restaurante, de nunți și de astea. Și cam tot timpul este nisip pe jos, unul la mână. Sunt porțiuni cu nisip pe jos, cum vin mașinile cu materiale de construcții. Și 2 la mână, cum am zis, prin pădurea Făgetului, acolo e practic, da, să vedem imediat. Sau o să vedeți imediat, că eu știu deja. Pădure, efectiv trecem chiar prin pădure, ceea ce înseamnă că în perioada asta friguroasă, care nu a trecut, dar în cadrul căreia suntem, înseamnă că s-ar putea să avem ceva risc de polei, de friguți, chiar dacă sunt 11 grade, nu a fost practic drumul expus la soare să se tăpească, știți? Deci există un pic, vedeți că e norat, e mega norat, nici azi nu au fost soare, vreo oră, maxim, jumătate de oră, poate chiar mai puțin. Deci acolo trebuie să trecem cu mare grijă. Salutare! Moblițat, nu știu exact de ce, dar salut și eu respectuos înapoi. Dar da, trebuie să avem un pic de grijă pe acolo când traversăm Făgetul, să nu avem surprize. Și sigur, și pe partea cealaltă va fi mult nisip. Și de obicei este mult nisip că ești la aval, la baza dealului, cum se spune. Ceea ce înseamnă că dacă au plouat, dacă au spălat oamenii, nu știu, mașinile prin cursă, dacă orice practic cantitate de apă care a trecut pe acolo, există un risc, fiind la vale, să curgă în drum. Știți cum? Oamenii fac tot felul de activități de genul ăsta la ei în curte sau activități naturale, again, precum ploaia, care împing toată apa cu pământ și cu nisip în drum. Dar asta iar din nou trebuie să avem grijă pe partea cealaltă când începem să coborâm în sensul celălalt. Dar ce facem noi astăzi? Exact ce v-am zis. Pur și simplu am intrat să ne plimbăm Lelea, nici nu știu cum să-i zic, că nu aș vrea să dau start la sezonul 3 Transilvania cu plimbarea asta, pentru că nu e o plimbare demnă de început de sezon, sau poate trebuie să ne complacem cu lucruri mici, mărunte, simple în viață. Nu trebuie totul să fie mare și big și wow. Da, nu contează. Hai să ne zicem că nu, zicem că ăsta e un Alex prin oraș. Da. Și pe lângă asta vreau să opresc în vreo 2 lucruri. Pentru 2, 3, 4 locuri de fapt. Pentru că mi-a schimbat aparatul, adică nu mi-a schimbat, mi-am achiziționat un aparat foto mai de Doamne ajută în mare exact pentru călătoriile astea noastre, 1 cu motorul și 2 vacanțele mele individuale cu Iulia, cu și fără motor. Să facem niște pozici frumoase, că mie de mic mi-a plăcut să fac pozici, am fost
și unul din membrii întemeitori a comunității Foto Cluj a fost acolo la început, când a pornit. Și uite, exact ce ziceam, de nisip pe drum, vedeți cât nisip, pac! Dar ăsta tot trebuie să am grijă pe tot traseul până ajungem pe drumul de Cluj-Oradea, că de pe acolo probabil va fi curat. Uite, asta nu se mai termină. That's what she said. That's what she said. Dar, cum ziceam, am luat un aparat foto mai de Doamne ajută pentru activități de astea de pozat, când ieșim în locuri faine și de astea, și aș vrea să opresc în vreo 2 locuri, 3, 4, unde găsim zone mai frumoase și să facem niște pozici. Da, spre exemplu, asta ar fi fost o zonă mai frumoasă. Așa că ar trebui să fiu atent, să fiu mai atent la drum, să mă gândesc din timp să opresc. Aș vrea să prind una așa cu pădurea, cu motor, că nu mie îmi fac poze lui Bela. Dacă mă întreba ce o să fac cu ele după aia, o să le pun pe Instagram. Dacă nu mă urmăriți pe Instagram, o să vedeți pozele acolo. Trebuie să găsim un... Aș vrea așa unde e zonă de asta curbată, și dacă nu găsim o zonă curbată, o să ne întoarcem înapoi și asta e viața. Nu aici, că aici spre în curbă. Vreau Bela să oprească înainte, da, cred că aia a fost singura mea șansă. Aș vrea Bela să oprească înainte de curbă și vă arăt eu ce poze vreau să fac. Ia să vedem așa, aici nu, efectiv nu. Și acum trebuie să stau să treacă toată lumea. Plus că săptăm de gunoaie, mama voastră de români, cu gunoaiele voastre, cu tot. No, oricum până aici nu văd risc de polei, nu văd urme de polei, nu văd nimic de genul ăsta. Tot sunt 8 grade afară. Again, nu am zis că o să fie, da, am zis că există o posibilitate de risc. Fiind zone de astea umbrite, chiar dacă sunt zile mai calde în urmă, întotdeauna poți să găsești iarna polei în zone de astea, că e apă, că varsă o sticlă de apă, o găleată de apă, că au rămas ploaie de nu știu când, că nu s-au trecut roțile exact prin ea. Există riscul ăsta de polei. Vedeți că drumul îi ud. Pe aici, pe mijloc. Ceva apă a fost recent. Astea toate petele, astea nu. Dar alea de mai devreme erau pete așa de umezeală. Că fiind zona umbrită, umezeala stă mai mult aici. Și implicit fiind zona umbrită, umezeala asta există un risc să rămână ca polei, chiar dacă au fost temperaturi pozitive în ultimele zile. Asta e așa ca o lecție, care sunteți mai începători între noi. Nu înseamnă că dacă sunt 11 grade și primăvară, aș vrea să zic, nu primăvară, și primăvară timpurie sau iarnă prematură, nu înseamnă că nu este risc de polei. Dacă e perioada asta anului, mereu va fi risc de polei. La noi în zonă, bineînțeles, nu vorbesc de Spania. Acolo e mai puțin, sau de insulele din Grecia. Acolo e mai puțin risc de polei. E foarte important în zone de genul ăsta și în situații de genul ăsta să nu-ți iei absolut deloc ochii de la drum. Pentru că într-o curbă de asta, așa cum e plin de serpentine, nu știi niciodată ce o să găsești pe jos după apexul curbei. Nu mai ai vizibilitate sau nu mai ai vizibilitate așa bună. Și am văzut în stânga o casă imensă, probabil ceva hotel sau ceva, care arăta foarte interesant. Și mi-am adus aminte de sfatul ăsta, ce vi l-am dat vouă, acum exact în timp ce mă uitam la casă. Mi-am zis, stai așa un pic, că nu știu ce pe aici. Pune înapoi Alexandru ochii la drum. Nu știu ce cu casa asta. Da, ăsta își face jumătate de casă din Dallas. Și care nu știți ce Dallas? Dragilor, cât de tineri sunteți? Spuneți-mi, vă rog, vârstele voastre în comentarii, că știu că sunteți unii în zona aia în care nu știți ce e Dallas. Și stare curios de asta. Uite, și aici așa construit câteva case noi. Câte sunt? Una, două, și-a făcut punte între casă. Ăștia se cred în Marina Tower. Vedeți? Încerc să filmez.
și făcut 2 case cu punte între ele. Și exact asta vă ziceam și mai devreme, uitați, o tonă de nisip pe drum și în partea asta de Ciurila, dar știu că așa e în fiecare primăvară, efectiv. E foarte fain de făcut traseul ăsta, dar cu motorul, dar trebuie mare grijă. Sau mă sperie pe mine exagerat de tare nisipul pe drum. Mă sperie mai tare și decât șoferii de mașini. Pentru că șoferii de mașini simți, știi ce se întâmplă. În general, mare parte din accidentele cu mașini, motocicliști, mare parte din punctul meu de vedere se pot evita cu niște chestii de bază. Conducere preventivă din partea motocicliștilor, atenție, feeling, vorba aia la aia care avem, nu știu cât am eu, vreo 18 ani de când am permis de conducere. Alea se pot evita. Dar nisipul ăsta așa te ia prin surprindere și te dă de pământ. Și ca să vă dau un secret, peste 10 zile va fi ziua lui Alexandru pe motor, adică subsemnatul din fața voastră de acum. Da, de Dragobete. Că știu că aia o să vă gândiți și o să calculați. Da, de Dragobete, Alexandru. Uite că eu nu mă grăbesc. Eu am ieșit la plimbare. Uite. 3. Bine, 4 de fapt. Tot cu taxiul staționat care stătea în pix un câmp, ăla care a ieșit, ăla care venea de pe contrasens și ăsta care mă depăși pe mine și pe taxiul că se grăbește. Partea amuzantă e că nici nu am vreme bună de făcut poze, e norat, așa overcast. Dar și începe și ploaie. Că văd că îmi picură pe vizieră. Și la asta nu mă așteptam. N-am o credință pe drum. Vedeți dâra asta, skid mark. Și eu merg aici între... Efectiv, eu dita mai lungă de nisip. De zici că prin zona asta, începând din Făget, a trecut Hansel și Gretel. Și-a lăsat așa fără mă, sau ei cred că și-a lăsat o dâră de firmituri, nu? Parcă așa n-aduc aminte și le-au mâncat firmiturile și nu știu, fraților, dar nu mai mâncați firmiturile la copii orfani, nu se face asta. Aici. Pac. Ce vedere fain avem. În afară de gunoaiele astea, iar, uite ce vedere fain avem. Hai că fac niște poze și... Așa să o las într-întâi. Și ne vedem după aia. Deci gata cu pozele, dar uite, am vrut să vă mai arăt o tură. Ce viu fain. Mamă, de-abia aștept peste 2 luni când o să fie tot verde pe aici și o să mai vin odată exact în zona asta, în locul ăsta, cu drumul ăsta așa fain, uite ce fain se vede. Pac. Și să mai facem o tură de poze. Lui Bela îi fac poze de zici că vreau să o vând. Dar nu vreau să o vând. Doamne fer, cum să o vând eu pe Bela? De pe am luat-o. Cea mai dragă, cea mai dulce. Și acum îmi imaginez pe Iulea cum se uită. Da, grea. Nu, glumesc, nu e așa grea. Îmi imaginez pe Iulea cum se uită acum la clip și o să zică: ha, Bela e cea mai dulce, deci. Da, e bine, da, Bela e cea mai dulce în afară de tine. Sper să n-am vreun șanț în spate, că nu văd nimic. Send it. Și ieșim. Cam asta e suficient pe astăzi. Zic eu, până data viitoare, nu uitați apă, paie și bătaie și asfalt uscat. Și nu uitați să fiți buni. Fiți buni cu voi și fiți buni unii cu alții, că e foarte important. Hai noroc!